Gata. Acum suntem pe barca lui Nicolas Cage. Suntem aici. Se vede docul. Asta e tancul de benzină care licăre aproape de F. Aici avem o pernă de stat pe ea. Aici sunt eu. Aici avem motorașul care pișă apa așa frumușel, liniștit și merge la relantiu. Ia să vedem acum, să-i dăm un pic de gaz. Gata. Lăsăm să meargă bătrânește. Timpul nu prea e plăcut de da cu barca, dar savură momentele. Așa e, Nicolas? Da. De ce râzi? Tu râzi, a? Da. Suntem în Schioen. Ved bărcile parcate. Și motorașul o să tragem un pic de el încoace să luăm curbă. Trebuie să intrăm pe aici. Am făcut o plimbare pe mare. Numai că timpul nu ne ajunge. Ne plimbăm de 3 ore jumate, suntem cu barca pe apă. Motorul n-a fost oprit de 3 ore jumătate. Este Tohatsu de 10 cai. 9,8. Ha de bra.